prieteni și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi arăta ce am cumpărat de la Jumbo în total de 46 de lei. O să începem cu primul lucru pe care am pus ochii. O sticluță din plastic ca să ne pot lua la școală. Pentru că alte sticle nu prea am în cap în ghiozdan. Nu în ghiozdan, în ăla care se bagă, pentru că nu este din acela de pânză de aia care se extinde. Al doilea lucru, am pus ochii pe acest pahar de Halloween care mi-a plăcut foarte mult. Vreau să-mi iau și niște unghii false de Halloween, dar am zis că nu. Da, această sticlă a fost 7 lei și asta a fost parcă 5 lei. Next. Următorul lucru pe care am pus ochii este un pai din sticlă, uitați. Și a fost 10 lei. Nu vă gândiți de ce sunt atât de albastră pe gură. Pentru că mi-am luat și eu Acadea, dar nu am putut obține. A fost 90 de cenți. Bun. Următorul lucru au fost acestea grefe. Mi-au plăcut foarte mult pentru că mă aștept asta la breton. Aș vrea să le deschid, dar e cu ăsta, așa, și aș vrea să vi le arăt. Păsați. Bun, deci așa arată, le-am scos eu acum, cred că am putut. Și mi-au plăcut și astea la fel de mult. Și parcă au fost 7 lei sau ceva de genul. Bun. Următorul lucru, mi-am luat 3 clești pentru păr, pentru că îmi trebuiesc și eu, că am părul foarte mare, îmi trebuie clești de aceștia mai mari. Și am zis că e timpul perfect să-mi iau. Mi-am luat niște de-astea, au fost 5 lei sau ceva de genul, nu știu dacă am greșit, dar o să fac un calcul după aceea. Bun, deci o să-l deschid pe ăsta pentru că abia așteptam să ajung acasă să nu le deschid. Nu mă întrebați de ce nu le-am luat, dar am vrut să-mi iau. Nu știu, n-am un argument. Și am zis că nu pierd ocazia asta dacă le-am găsit. Și logică, nu m-am putut abține și... pisica e până picioarele mele. Logică nu m-am putut abține că vreau să vopsesc unghii. Hai să le numărăm. O să pun pe pauză și o să vă spun să puțin așa. Pentru că nu prea vreau să vă plictisesc, o să pun pe pauză. Prieteni, numărându-le mi-a dat 38 de unghii, dar nu sunt sigură dacă sunt 38 sau 40. Bun. Așa arată. Puteam să mai iau, dar că erau albe și erau un pic mai ieftine și am zis nu, eu vreau să-mi iau transparente pentru că așa sunt cele clasice. Și logic, le-am luat. Și ultimul și nu cel din urmă este acest căluț. Este unul dintre preferatele mele și logic era așa cadou, dar nu m-am putut abține. Wow, să-l gustăm și să vă dau o notă. Însă parcă a fost 3 lei și Acadea 90 de cenți, am mai zis o dată. Același gust, acel sentiment de bun. Ok. Și abia aștept să fac unghiuțele mele. O să iau aproape toate ojele sau o să mai îmi trebuiască, pentru că da, vreau să-l... Stați! Stați să mai numărăm o dată. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Eram sigură că sunt 40 de unghiuțe. Deci o să-mi trebuiască 40 de culoare. Mama! Ai 40 de oje? Nu știu.
cunoaște. De ce? Păi vreau să fac unghiuțele astea pe vlog. Bine. Dar dacă nu le avem, Sigur nu. o să revenim imediat. Pentru că să ne audă cineva pe mama. Acestea sunt unghiuțele. O facem o dată de la rând. Bun. Nu, prima a fost ăsta, că m-am curcat. Primul. Al doilea. Dacă mă iau. Ia. Al treilea. Al patrulea. Al cincilea. Al șaselea. Și al șaptelea. Trebuia să fie așa al optulea. Dar am... Mă făcusem mof de buză. Da, știți că am dat aici. Da. Mai are 3 boabe și vrea să le mănânce și pe alea. Bun. Ce să vă mai zic? Ce să vă mai zic? Da, am fost la țară. Și vreau să vă arăt ce floricele mi-a dat mamaie. Și pus un trandafir în bobăcel. Păi mă, mai lăsați doar asta aici pe terena? Nu știu ce. O iau cu capul. Bun, și noi vă spunem pa pe data viitoare. Hai să mă încheie tot vlogul ăsta.